Bună seara, bun găsit la conversațiile de astăzi. În această seară vom discuta despre o nou înființată organizație non-profit. O organizație, vă va uimi că nu este un nou partid, este o organizație pusă la cale de pasionați ai fotografiei. Iată că am bucuria de a putea vorbi și a vă prezenta persoane care își duc mai departe, își creează o platformă legală înspre a-și exercita hobby-ul. Nu vorbesc mai mult, îi las pe ei să se prezinte și să spună despre ce este vorba. Pe mulți dintre ei cunosc de multă vreme și mă bucur că au reușit să facă un pas înspre instituționalizarea unei bucurii, unei arte, de ce să nu-i spunem așa, arta fotografică. Bună seara și bine ați venit în emisiune. Bună seara. Bună seara. Petrica, aș începe cu tine, pentru că te cunosc de atâția ani și mi-e mai ușor. Te rog pe tine să încep să spui despre ce este vorba și ce ați pus la cale. Este vorba de o asociație, se numește Fotoclub Banatul Montan. Ne pasionează pe toți fotografia și am ajuns la concluzia că trebuie să ne oficializăm cumva, fiindcă împreună putem realiza mai multe. Așa fiecare separat e mai greu, e mai... Bun, unde poate fi greu? Ce este greu în a îți exercita hobby-ul? Este mai simplu să mergem 4 într-o mașină și să ne ducem să vizităm nu știu ce munte sau loc deosebit. Se împart costurile, se mai completează cu echipamentul de la unul la altul. Da, Vali știu că a avut tentative singulare, Vali Marin. Scuză-mă, Petre Dalea, trebuia să te prezint de la început. Fost cameraman la Terasat, după aceea fotograf amator, nu? Din câte știu. Vali Marin, da. Ai încercat pe cont propriu, ai avut și un studio foto. Da, sigur că da, bună seara în primul rând și așa este, studioul încă l-am, nu l-am folosit la capacitatea lui cu care ar fi trebuit să-l folosesc, am avut și eu ceva gânduri legate de un club foto acum câțiva ani, dar fiind singur și crezând că nu am atât de mulți cunoscuți amici cu care să pot porni la drum, am lăsat în stand-by acea idee. Și nu de mult am luat legătură cu colegii mei care sunt de față și cu ceilalți care nu sunt de față și am zis să pornim la drum așa cum trebuie, mai ales în zona noastră unde zic că ducem puțin lipsă de această pasiune într-un cadru organizat. Continuăm acest hobby, ne place și îl vom continua pe o perioadă lungă de timp. Acum te voi ruga să-l prezinți și pe prietenul tău de lângă Petrica. Da, pe Daniel. Pe Daniel Pușcău, cred că la fel, nu cred că are nevoie de prezentare. Foarte mult din oraș îl cunosc. La fel, este un pasionat al fotografiei și pot spune că îl cunosc chiar de la debuturile lui în această pasiune, dându-i un aparat foto la acea vreme bun. În ziua de astăzi este o jucărie. S-a folosit de el, cred că la maximum și dacă îmi dai voie ca o paranteză, eram în clasa a 5-a sau a 6-a și de un Sfântul Dumitru am primit un Smena 8M și m-am înscris automat la, uite, vezi, comuniștii ăștia, bată-i Dumnezeu, aveau prost obicei de a aduna copiii și de a face tot felul de cercuri pe la Casa Pionierilor și am fost la cercul foto și m-am oprit cu pasiunea fotografică în momentul în care trebuia acel film de 6 pe 9 ore cel lat, nu? Da. Era celălalt de 36. De 36, care trebuia pus introdus într-un tank pe o spirală, la întuneric. La întuneric. Trebuia tras. Întuneric total. Exact. Și atunci am renunțat. N-am avut dexteritatea de a dezvolta măcar un film. Un nou membru vom avea deja, să înțeleg. Și acum nu mai trebuie să dezvoltăm. Ne recuperăm acum. Da. Daniel. Bună seara. Fac poze și atât. Și m-am alăturat băieților în încercarea noastră de a promova prin cadrul legal care ne oferă această asociație mai mult zona noastră, care
pe care mulți fotografi se bat din toate colțurile țării și care urmăresc tot timpul să ajungă la noi într-un fel sau altul, mai mult sau mai puțin organizat. Și m-am alăturat băieților în încercarea de a ne promova, mă rog, și legal, ca personalitate juridică, zona, ceea ce e cel mai important până la urmă pentru demersul nostru. Bun, poate ne spune cel de-al patrulea invitat al nostru, domnul, de ce trebuie să fii legal organizat pentru a face o poză, de exemplu, pe clisura Dunării? Nu trebuie să fii neapărat legal organizat, poți să mergi și de capul tău, ca să spun așa, să faci o fotografie. Dar aici intervin mai multe lucruri și unul dintre lucrurile pe care eu le consider cel mai important este că poți să înveți de la prietenul care ești, de la colegul care ești, anumite tehnici pe care el le stăpânește și tu nu le stăpânești. Și atunci scopul a fost ca să ducem la un alt nivel nivelul la care ne-am pregătit noi până în momentul de față. Da? Și prin cadrul acesta am încercat să ne oferim posibilități de a ne perfecționa, ca să spun așa, prin toate posibilitățile pe care le oferă o astfel de organizație. Bun, mi-a plăcut foarte mult ideea spusă de Daniel vis-a-vis de ceea ce avem în acest județ și că vin alții să le fotografieze și să le expună, în timp ce noi parcă am fi de pe altă planetă, nu mergem să le vedem. Ce ne oprește? Nu ne mai oprește acum nimic. Eu am avut șansa să particip la un salon de fotografie cu o fotografie din Caraș. A fost și momentul hotărător al inițierii acestei asociații și am zis, am câștigat premiul tăi, marele premiu, și am spus că dacă este o fotografie care este apreciată tocmai din Caraș, de ce nu să putem să facem lucrurile astea și să promovăm toate locurile frumoase pe care le avem în județ, așa cum spunea și Daniel, care sunt vânate de alți fotografi, dar noi le avem la noi acasă. Bun, acum dumneavoastră îi aveți în cadru pe cei 4 invitați ai mei. Trebuie să vă spun că în spatele uneia dintre camere se află și Bujorel Purice, asemenea nu acum este la regie deja, de asemenea un fost coleg de-al meu de la Terasat, care a dat în patima și în boala fotografiei și este și el membru al acestei organizații și poate vine și el lângă mine să spună ce l-a determinat să intre în această organizație și ce așteaptă de aici. Hai, curaj! Să mă pun aici. Deci care era întrebarea? Că eram la regie și nu știu de ce. De ce ai stat deoparte? De ce n-ai vrut să vorbesc? Da, ai ținut neapărat să fiu în spatele camerei. Da, așa mi-a plăcut întotdeauna să fiu în spatele camerei, nu să fiu în față să mă... Noi de obicei fotografiem și e puțin mai ciudat să stăm în fața aparatului. Să vorbești la microfon, să-ți explici pasiunea. Mai bine stai în față, te uiți la interlocutor, te uiți la subiect, tragi o poză, mai îl filmezi și uite așa, îi vezi pe toți la un loc. De câți ani faci această meserie? Inițial, când ne-am întâlnit să facem fotoclubul, a pornit de la ideea denumirii. Și ce mi-a venit mie? Ion Mato. Tu știi că multă vreme am lucrat cu el pe vremea Terasatului și era un simbol al Reștii. Bun, toți colegii mei de aici, unii îl știu, alții nu știu, n-au crescut cu el. Am votat și am ales Fotoclub Banatul Montan. Deci eu cu poza de prin 80, de prin 90 cu camera video și acum tot așa, cu camera video mai mult decât cu aparatul de fotografiat, dar am zis că trebuie să fie unul care să și umble, să facă hârtii, să organizeze și alții să pozeze. Dacă mă iau și pe mine în cârcă, merg și eu. Dacă nu... Da, lumea vorbește că și fiul tău este pasionat. Este pasionat. Și fiul lui Bujorel este membru fondator al clubului, alături de noi. Pare rău că nu este astăzi alături de noi, dar ne bucurăm foarte mult. Nu a ajuns încă de la Timișoara. Și că ni s-a alăturat în pasiunea aceasta. Și mai avem un membru care ne face poze, Ciprian Floare. Da.
Poate avem o cameră să-l vedem și pe el. Alex, încerci? E prea întuneric. Mulțumesc, Bujor. Pot să plec? Cred că e prima dată când reușesc să-l aduc pe Bujorel în platou, să-l vadă lumea și lucrăm împreună de aproape 20 de ani. L-am păcălit de data asta, cum s-ar spune. Domnilor, foarte multă lume vorbește despre fotografiile alb-negru. Suntem în epoca unei accelerări fantastice a tehnologiei. Nici nu mai poate fi vorba să nu faci ceva color, fie că vorbim de televiziune, de foto. Totuși, e o părere personală, poate dumneavoastră mă contraziceți. Alb-negru, tabloul alb-negru, tabloul fotografic alb-negru, parcă totuși rămâne ca o... Cred că este un doctorat în fotografie, dacă pot să spun așa. Nu știu dacă neapărat doctorat, dar oferă foarte multe posibilități. Și ținând cont că începuturile au fost alb-negru, dezvoltarea și regulile de compoziție și de estetică s-au bazat foarte mult, ani în șir, de la 1800 și ceva încoa, tot pe tehnica alb-negru. Nu, stai puțin, la 1800 și ceva era sepia, era o modă, pe la 1890-1920 deja aveam sepia, acele poze, eu știu din arhiva bunicii. E o nuanță, e aplicat majoritatea pozelor, fotografiilor, da, erau sepia, da? Da. Maro deschis așa. Exact. Ca să pară mai interesant decât alb-negru. Deci și asta a fost o evoluție. Tindeau spre color. Tindeau într-un fel. S-a făcut chiar și colorare manuală pe portrete, pe poze. Eu zic că nu orice fotografie se pretează a fi transformată în fotografie alb-negru. Fotografia alb-negru sau transmite un mesaj mult mai puternic atunci când este bine realizată, când se încadrează în anumite reguli și în primul rând trebuie să exprime ceva. Nu orice fotografie se pretează la fi alb-negru, din punctul meu de vedere. Și se numește alb-negru, dar de fapt se bazează pe tonurile de gri. Da. Eu am o vorbă că dintr-o fotografie color, alb-negru o poți face oricând, dacă este reușită. Dintr-o fotografie alb-negru, una color, nu se poate face. Deci ține de ochiul nostru, zic eu, care dintre cele zeci, sute de fotografii pe care le facem, căreia i s-ar potrivi cel mai bine această nuanță, acest efect, această culoare de alb-negru, la fel cum alb-negru tinde spre o variațiune de nuanțe, variațiunea de nuanțe de gri și de negru. La fel, transformările pot fi făcute gradual în funcție de viziunea fotografului. Iar unele fotografii sunt foarte reușite alb-negru, unele sunt doar încercări. Că am vorbit de asaltul tehnologiei. Mi-aduc aminte, pe vremuri era moda, erau 2-3 ateliere foto în orice orășel, poate, eu știu, unul mai mult într-un municipiu sau... Și mergeam să ne luăm pozele, că așa ziceam toți, și Foto Ionescu se chema în Caransebeș și îl surprindeam de multe ori când avea o chestie din aia, un film de fapt, da? Dar așa că sună mai frumos, o chestie din aia ca la raze, la plămâni, pe care el cu o pensulă foarte subțire sau cu retușa, Photoshop, da? Da, deci ăla era Photoshop inițial, da. Erau multe diferite tehnici de editare a filmelor. Încearcă să spună că ei scot pozele din aparat. Nu este normal. La ora actuală se face fotografie digitală. Dacă tragi în format original, e o sumă de date, nu e fotografie. Și trebuie trecută prin niște programe de editare. Înainte, la alb-negru se făcea editare din greu, începând de la developarea filmului, la concentrațiile de soluții, totului tot. La trecerea pe pozitiv... Mai erau și expirate, nu? Și aia se mai întâmpla. Se ținea un frigider ca să nu expire. Dacă vedeți o fotografie scoasă din aparat, de fapt să o vedeți prima dată editată, așa cum o prezentăm noi. Și dacă vă arătăm originalul, de multe ori nu vă vine să credeți, deși baza fotografiei respective este ceea ce iasă din aparat. Dar acolo intervine la fel viziunea celui care o editează. Dacă îmi permiteți, ce iese din aparat e fotografie. Ce iese din aparat. Ce iese din editare este deja, eu știu, hai să-i spunem un pic de fantezie, de corecție. Nu, aparatul nu poate să redea 100%. Nu are capacitățile ochiului uman. Nu are intervalul ochiului uman ca să surprindă toate nuanțele. Nu poate să redea și atunci din editare, din editare poți să mai corectezi. Și una este, ai fost la locul respectiv, ai văzut
Sau cel puțin atât cât te-a furat ochiul imaginea Până la urmă, respectivă. fotografia respectivă este ceea ce simțim noi. Deci prin editare, Ai văzut-o și atunci încerci prin editare să aduci ceea ce ai văzut și ce Nu te-a ce a impresionat făcut aparatul. atunci. Nu că s-ar putea să fie o nuanță mai, sau să n-apuci să faci reglajele ca lumea și să nu ai o nuanță care ți-a plăcut acolo sau sunt multe. Pe acum, cum ar zice unul mult mai bătrân ca mine, tot mai bun era Smena Optemul al meu. Și acolo se făcea editare. Dacă Eu am sunteți lucrat. melancolic, dacă sunteți Eu am lucrat melancolic, pe era alt mai negru, bun. știu ce Eu am înseamnă lucrat 5 ani de zile la negru, developare și tot. din 96 până în 2000 și nu sunt melancolic, recunosc că avantajele tehnologiei acesteia și nu m-aș întoarce, nici măcar am mai încercat. Am lucrat, știu cum este, am intrat în contact cu fotografia când eram în general, un prieten mi-a arătat cum se developează, am developat film al negru, o grămadă, dar nu. Avantajele sunt nete și categorice la ora actuală de a face fotografie. O ultimă chestiune și nu mai insist, că veți spune că sunt cicălitor, dar înseamnă că fotografia nu mai este fotografie. Ba da. Tot fotografie Păi este. aia care iese din aparat, inițial se cheamă fotografie. Când era alb-negru, era fotografie? Făceai pe film. Dacă scoteai filmul din aparat și te uitai la el, vedeai ceva? Păi nu trebuia să treci prin editare. Editarea însemna developarea filmului. Revelator, fixator. Da. Da. După care trecerea pe pozitiv, pe hârtie. A doua editare. Și acolo începeau manipulările. Da. Că Și puteai aia să... e Da, Photoshop-ul. Puteai să umbrești sau să expui mai mult o porțiune sau nu știu ce. Se făcea corecție, erau cum ai zis tu că folosite- l-ai văzut pe ăla cu creion. Da. Erau Se folosite o făcea grămadă pe de substanțe, pozitiv. erau cele clasice, dar se foloseau și alte substanțe din Da. funcție de ce vrei să scoți din Se film. făcea inclusiv retuș pe filmul film, pe respectiv. negativ. Erau filme cu posibilități mai deosebite față de cele care erau normale și acolo existau... Vă mai aduceți aminte ce impact a avut acel Polaroid cu fotografia color la secundă, la minut sau durea puțin. Da, uitându-te la ea după 5 ani nu mai vedeai nimic. Deci ea era atunci pe moment să fie o impresie. Părerea mea este că editarea unei fotografii face parte din categoria tipului de fotografie pe care îl facem. Pentru cei care fotografiază natură, pentru cei care fotografiază natură, de exemplu, sau portret, probabil post-editarea aceea în diverse programe cu licență sau cum le folosesc cei care le au, acea editare poate să fie mai sofisticată, super sofisticată, să-ți ia ore întregi, să-ți ia zile întregi, ca să ajungi la o variantă finală care să arate, cum ai spus și tu, Dan, între o fantezie, idee cu poza primită. De exemplu, colegii voștri, fotojurnaliștii, nu au parte de asemenea editări, post-editări. La un fotojurnalist totul este pe moment, sau un fotograf de eveniment. Ai făcut o fotografie clară, editarea trebuie să fie cât se poate de minimă, să arăți ceea ce a fost în acel moment. Pe când la o fotografie artistică, unde vrei să arăți ceva altfel decât este, atunci da, îți ia foarte mult timp în post-editare. Orice fotografie se editează pentru a trece puțin de limitele aparatului. Doar să vă dau un simplu exemplu. De exemplu, dacă se fotografiază cerul și un subiect, ori subiectul, ori cerul va ieși altfel decât îl vede ochiul uman. Atunci, în editare se recuperează detaliile pe care aparatul nu le poate, sau de fapt aparatul le înregistrează, dar nu le relevă în fotografia respectivă. Uite, problema asta am avut-o acum mulți ani, foarte mulți ani, și Petre cu Bujo trebuie să-și aducă aminte când a fost o eclipsă totală de lună și eram proaspăt redactor la Terasat și eu doream cu disperare să filmăm acea eclipsă și Puiu Voina, nu? Îmi spunea, mă, stai cu minte, că nu se poate. Camerele astea nu pot să vadă ce vezi tu cu ochiul liber. Și nu l-am crezut. În spatele ochiului există un procesor foarte puternic. Poate ne vede Puiu. La ora actuală nici mega-ultra procesoarele inventate n-ajung la capacitatea procesorului din spatele ochiului. Deci, Petre, ochiul face compensarea. Deci, Petre, dacă mă crezi, eu nici acum nu-l cred pe Puiu. Că n-ar fi putut să filmeze acea eclipsă. Da, exista risc cu să ardă camera. Deci o mică neatenție și ochiul uman face compensarea mult mai rapid și mai bine.
Bun, și te ferești. Daniele, camera nu știe. De obicei, n-ai loc de El se colegiuitori. explică foarte bine prin fotografie, chiar... Da, dacă îmi permite să-mi spun și o părere despre o fotografie, singurul lucru pe care trebuie să-l facă ea, fie că e editată puțin deloc sau foarte tare, este să transmită ceva și atâta timp cât face asta, atunci se poate numi fotografie. Fie că e alb-negru, fie că e un peisaj care nu de fiecare dată trebuie să fie color și să... Eu nu sunt de acord cu cei care spun că un peisaj trebuie să fie cât mai aproape de realitate, pentru că fiecare percepe realitatea în felul său și are viziunea proprie asupra oricărui lucru. De-aia eu de multe ori spun că am sau că expun o viziune a mea, nu o fotografie, și eu procesez. Deci, Toate fotografiile, la mine nimic nu las așa neatins. Nu cred că este fotograf care să se respecte și să nu-și proceseze fotografia. Deci nu există, nu cred că există. Decât cel care nu se pricepe, dar la... Sau sunt grade, sau sunt care grade este contratimp. Care este contratimp. Da. bun, este vreo diferență între a fotografia și a poza? Poză și Când fotografie? ne întrebați pe noi, da. Acum, Este un pic de când diferență. întrebați un profan, poate... Un pic mai mult. Da. De exemplu, Poze facem toți în concedii, Telefonul cu... ce avem. Oricum, Poze se pot face și cu aparate de mii de euro, depinde cel care Da, le da, urmărește. clar, n-are, și nu. fotografii ca se și pot în face și cu un pictură telefon. există niște reguli de compoziție, de estetică, Da. de care trebuie să ții cont. Cum a zis Așa. Dan, fotografia trebuie să exprime ceva. Adică în momentul când, într-o fotografie sunt doi oameni, cel care fotografiază și cel care o privește. Dacă cel care o privește simte ceva sau simte ce a încercat să transmită fotograful, înseamnă că fotografia respectivă și-a atins scopul. În primul rând trebuie să exprime ceva, fotografia. Să simți, sunt fotografii și sunt fotografi extraordinari care, în momentul când își expun o fotografie, de multe ori nici nu îți vine să crezi sentimentele pe care le ai doar privind-o. Asta este principalul scop al fotografiei, să transmită ceva. este un pleonasm fotografia artistică? Nu. Fotografii sunt toate, unele sunt artistice. Cele de genul eu și turnul Eiffel, eu și turnul din Pisa, alea sunt poze. Teoretic tot Eu la fotografii, volan dar la mai BMW. puțin. Sau eu la... Sau eu cu BMW sau cu Mercedes. Dacă vorbim, este la modă selfie, da? Și nu pot să nu mi-aduc aminte de oricâte ori văd câte un selfie, că acum suntem toți pe Facebook, da? Și văd un selfie de acolo. Mi-aduc aminte de selfie-ul pe care și l-a făcut fata Pantofarului din, nu știu ce, cum îi spunea serialul lui, Pantofarul american cu Peggy și avea doi băieți, o fată și un băiat, Al Bundy. Și când și-a făcut fata un selfie cu un aparat cu blitz. Și da. Se zice că la fiecare selfie făcut moare câte un fotograf. Era o glumă făcută. Da. Așa o glumă, dar nu știu, nu cred că este domeniul nostru forte al fotografiilor, acest tip de fotografie selfie. Pentru că mă ajunge și noi și am intrat în categoria a face poze. Mulți sunt de părere că, în primul rând, într-o fotografie, cel mai important este viziunea fotografului, cum spunea și Dani mai devreme. Viziunea este pe primul loc. În al doilea rând, deci al doilea lucru important în fotografie este stăpânirea capacității tehnicii fotografice, de să știi ceea ce fac setările, diafragmatic, de expunere, ISO și toate detaliile, iar abia pe locul al treilea vorbim de aparatura fotografică. Deci să ai un aparat foarte bun nu înseamnă că ești un fotograf foarte bun. Stai puțin, ai spus un termen pe care nu-l cunosc. ISO. Da. Ce înseamnă? ISO este granulația pe care o poți da sau o poți lua unei fotografii, impulsionarea electronică a luminii. Sensibilitatea senzorului. Eu am rămas la cele, cred că 4 poziții erau, nu? La diafragmă. E același lucru ce era pe film, numai acum pe era sensibilitatea filmului. Da, aparat scria 100, exact. 200 și 400 din. Adică că era care era posibilitatea filmului de a se lăsa impresionat în anumite condiții de lumină. Exact același lucru este și la senzor. S-a transformat filmul în senzor, senzorul la fel prin fotodiodele care sunt pe el se lasă impresionat de lumină. În momentul când crește ISO, iar indiferent dacă lumina este mai puțină,
că intervin acum. Bun, discuția este față de detaliile acestea. Da. Da, Vale, vreau să spui ceva. Da, vreau să spun că viitorii membri ai acestui fotoclub sunt primiți cu brațele deschise și toți cei care sunt pasionați de fotografie vor putea lua parte la... Da. Aveți un sediu? Da. Avem un sediu, normal, că o asociație fără sediu nu îi primește personalitatea juridică, dar legislația în vigoare impune așa ceva. Avem un sediu, avem și o sală pentru ședințe, dar la început vrem să anunțăm că în data de 26 februarie, la ora 18, în holul Universității Eftimie Murgu, vom vernisa prima noastră expoziție de club cu fotografii ale membrilor fondatori. Îi invităm pe toți cei care sunt pasionați de fotografie, nu neapărat pe cei care vor deveni membri, să participe și să ne cunoască, să cunoaștem și noi pe cei care sunt doritori de astfel de evenimente. Și avem onoarea să anunțăm că la vernisaj este invitat președintele Asociației Artiștilor Fotografi din România, domnul Eugen Negrea, domnul Nelu Scripciuc, președintele fotoclubului Fotopro Club Arad. Eu fiind membru de un an de zile acolo la club, o să vină și câțiva colegi, să vedem cât o să ajungă la... Și invitații noștri care vor... Sunteți deschiși? Suntem deschiși oricărei colaborări. Și înscrierilor. Și înscrierilor, bineînțeles, dar înscrierile le vom anunța. Am făcut pe Facebook o pagină a clubului, având în vedere că mai trebuie puse la punct câteva detalii normale după aprobarea de către judecătorie a cererii noastre. Vom anunța când se vor putea face înscrieri. Acum ne prezentăm lansarea oficială, ne prezentăm și noi ca membri fondatori ai clubului și vom anunța. Și acum, voi în relația cu cei care se vor înscrie în continuare, gândiți, îi vom învăța, îi vom consilia să facă fotografii sau împărtășim și le dăm și noi ce știm și ne luăm de la ei ce știu ei? Asociația este făcută din punctul meu de vedere, de a învăța, de ce nu și unii de la alții. Acum nu contează, fotografia e un domeniu atât de vast, încât nu poate să zică cineva că stăpânește totul. De obicei, în mod normal, un fotograf consacrat stăpânește două tehnici de fotografiere sau două tipuri de fotografie. Două, cei care aprofundează, nu că e mult de aprofundat. Peisaj, portret? Da, acum depinde ce sport preferă fiecare. De exemplu, eu prefer peisajul și fotografia sportivă. În sport e un pic mai complicat, că e în mișcare sau da, așa. Eu am făcut sport, eu prefer tipul acesta de fotografie, eu personal. Dar... Aici e bine că suntem toți împărțiți. Da, și atunci putem învăța unii de la alții. De ce nu același tip de dacă fotografie? va veni un membru, dacă se va înscrie un membru care stăpânește o anumită tehnică, da, suntem și noi la fel de interesați să învățăm de la el, cât poate să învețe și el din ceea ce stăpânim noi. Se vor realiza și workshop-uri cu persoane, cu fotografi numiți, vor fi. Eu, prin clubul din Arad și ceea ce am realizat eu anul trecut, am început să inițiez anumite legături. Vom colabora cu cei de la Arad, vom colabora cu fotoclubul Ioan Dan Călinescu de la Craiova. Am cunoscut pe președintele clubului de la Slatina. Sunt mai multe posibilități și schimburi de experiență. Ideea este să mergem și să fotografiem în diverse condiții și diverse locuri și nu vrem să ne limităm. Într-adevăr, vrem să promovăm și să promovăm frumusețile acestui județ din toate punctele de vedere, atât ce putem promova noi. Turistic, natură, tradiții și altele, dar nu... Și de ce nu și politic? Nu, asta în niciun caz nu este scopul clubului și nu va fi, cel puțin eu nu mă împac cu așa ceva și nu... Bine, m-au atenționat colegii că trebuie să luăm pauza de publicitate, luăm o pauză și revenim.